Matei, micul fotbalist. Într-un orășel pitoresc din România, unde viețile oamenilor se împletesc cu poveștile și legendele locului, trăia un băiețel pe nume Matei. Deși avea doar 9 ani, era pasionat de fotbal mai mult decât orice alt lucru din lume. Visul lui era să devină cel mai bun fotbalist, dar până la acea realizare, aventurile sale cotidiene legate de fotbal aduceau doar zâmbete și hohote de râs. Pentru Matei, orice obiect putea fi transformat într-o minge de fotbal, fie că era vorba de o pereche de șosete, o portocală sau chiar cartofii din grădina bunicii, toate aveau potențialul de a deveni minge în imaginația lui Matei. Într-o zi de primăvară, în timp ce mama lui Matei pregătea prânzul, a auzit zgomote ciudate venind din curte. S-a uitat pe fereastră și a văzut o scenă pe cât de amuzantă, pe atât de neașteptată. Matei încerca să joace fotbal cu un pui de găină. "Puiul acesta e noul meu coechipier", i-a spus el mamei cu un zâmbet larg pe față. Mama, încercând să-și stăpânească râsul, i-a răspuns: "Nu cred că puiuții sunt făcuți pentru a juca fotbal, Matei." Da, tu nu ai văzut driblingurile ei", a răspuns el entuziasmat. După episoadele cu puiul, a urmat perioada în care Matei a transformat cartofii din grădina bunicii în mingi de fotbal. Fiecare cartof era atent selecționat în funcție de mărime și formă. Bunicul, observând dispariția treptată a cartofilor, a decis să investigheze misterul. "Matei, unde sunt cartofii mei?" a întrebat bunicul cu un aer serios, dar cu ochii licărind de amuzament. "Am făcut un meci epocal în curte, bunicule, echipa cartofilor mari contra echipei cartofilor mici. A fost 5-4 pentru cartofii mari", a răspuns Matei cu mândrie. Chiar și profesora lui de la școală a observat pasiunea lui Matei pentru fotbal. Într-o zi, în timpul orelor de curs, a auzit un zgomot ciudat. S-a dus spre bancă și a descoperit că Matei încerca să joace fotbal cu gumele de șters. "Matei, de ce ai gumele de șters sub bancă?" a întrebat profesoara. "Păi, doamna profesoară, facem un meci de fotbal, echipa gumelor roșii contra echipei gumelor albastre", a răspuns Matei cu sinceritate. Toți colegii lui au început să râdă, iar profesoara, în loc să-l certe, a decis să organizeze un meci de fotbal adevărat în curtea școlii. Fiecare zi aducea o nouă aventură pentru Matei, de la meciuri improvizate în curte la turnee de fotbal. Într-o zi, tatălui Matei a venit acasă cu o minge adevărată de fotbal. Lumina din ochii lui Matei a strălucit ca niciodată. Era primul lui balon adevărat. Fără să mai piardă vremea, a alergat în curte și a început să practice driblingurile și șuturile lui favorite. "Acum chiar că o să devin cel mai bun fotbalist", a strigat el cu entuziasm. Și așa, în orășelul pitoresc unde viețile se împleteau cu poveștile, aventurile lui Matei continuau devenind din ce în ce mai captivante pentru locuitori. Cu noua minge la picior, Matei se simțea ca și cum ar fi avut o bucată din lumea profesioniștilor în curtea sa. În fiecare zi după școală aduna copiii din vecini și organiza meciuri pe terenul improvizat din spatele casei. Curând, curtea sa a devenit locul de întâlnire preferat pentru toți copiii pasionați de fotbalul din zonă.
Pe lângă talentul său nedisputat, Matei avea și o abilitate remarcabilă de a face haz de necaz. Într-o după-amiază, în timpul unui meci tensionat, a șutat cu atâta forță încât mingea a zburat direct într-un coș cu ouă proaspăt culese de mama. Rezultatul? Un amestec neașteptat de fotbal și omletă. „Matei, ce ai făcut?" a strigat mama sa, privind dezolată coșul cu ouăle sparte. „Upsi, pare că am marcat un gol în omletă," a răspuns Matei cu un zâmbet vinovat. Toți copiii au izbucnit în râs, iar mama, deși inițial supărată, nu a putut decât să se alăture hohotelor de râs. Într-o altă zi, Matei a decis să își încerce norocul cu un șut de la distanță. Cu toți ochii ațintiți asupra lui, a luat avânt și a șutat cu toată puterea. Mingea a zburat mai mult decât se aștepta, trecând peste gard și aterizând direct în grădina vecinului, unde a spart un vas cu flori. Vecinul, domnul Popescu, a apărut furios cu vaza spartă în mână, gata să-i dea o lecție lui Matei. Dar înainte ca acesta să poată spune ceva, Matei s-a apropiat și a spus: „Domnule Popescu, v-am adus o minge nouă, doar că are formă de vază." Toată lumea a izbucnit în râs, inclusiv domnul Popescu, care a zâmbit și a spus lui Matei: Bine, dar data viitoare încearcă să îți ții golurile în curtea ta." Pe lângă toate peripețiile sale, Matei a adus comunității o bucurie imensă. Fotbalul a devenit nu doar un joc, ci și un mod de a uni oamenii și de a aduce zâmbete pe fețele lor. Orașul a început să organizeze turnee de fotbal pentru copii, inspirate de pasiunea lui Matei. Meciurile atrăgeau o mulțime de spectatori, fiecare având o poveste amuzantă legată de Matei și peripețiile sale fotbalistice. Pe măsură ce zilele treceau, Matei a învățat că fotbalul nu este doar despre goluri și victorii, ci și despre prietenie, amuzament și momentele petrecute împreună. Aventurile sale au adus nu doar zâmbete, ci și lecții prețioase despre sportivitate, prietenie și bucuria de a trăi fiecare moment la maxim.